Bună și bine te-am găsit! Eu sunt Cristina Zanfirache, life coach, trainer, autor și acesta este Cufărul cu inspirație. Resursa ta care să te însoțească, să te inspire și să te susțină pentru a trăi o viață frumoasă, împlinită și conștientă. Deși atunci când eram mică am fost un copil foarte curajos, nu aveam niciun fel de temeri, așa cum au copiii, teama de întuneric, de doctor, de pedepse și multe altele, ei bine, m-am trezit la un moment dat în viață că sunt foarte anxioasă. Îmi era teamă pentru orice ar fi putut să mi se întâmple și în fiecare zi plecam din casă cu teama că ceva rău sigur mi se va întâmpla. Rezultatul, în afară că de ce îți este frică nu scapi, vorba proverbului, adică atrăgeam prin gândurile mele acele situații care să-mi confirme temerile, starea mea de sănătate era foarte afectată. Aveam dureri de cap zilnice, vertijuri, presiune la nivelul urechilor, aveam tot timpul urechile înfundate. Stare de slăbiciune, aveam insomnii, iar într-o bună zi am aflat și vestea că aveam cancer. Am început să lucrez cu mine și, printre multe alte tehnici, terapii și înțelegeri pe care le-am avut și care m-au ajutat, am găsit aceste instrumente atât de puternice prin simplitatea lor, atât de practice la care apelez și astăzi cu succes și care au devenit un mod de viață pentru mine. Intenția cu care am creat Cufărul cu inspirație este să dau mai departe toate aceste obiceiuri, tehnici, exerciții care pe mine m-au ajutat la modul real să trec de la o viață plină de temeri, frici, frustrări și multe lipsuri la o viață sănătoasă, frumoasă și în armonie, pe care o trăiesc făcând ceea ce îmi place, cu satisfacție și bucurie. Astăzi vreau să împărtășesc cu tine despre recunoștință și despre puterea ei. Despre cum putem apela zi de zi la această resursă valoroasă care ne ajută să ne menținem starea de bine, să aducem bunăstarea, echilibru și împlinirea pe toate planurile. Iar la final vei primi și un exercițiu bonus. Așadar, ai răbdare până la final. Înainte de a începe, te invit să îți amintești de un moment din viața ta când ai fost pe muchie de cuțit sau pe marginea prăpastiei, cum se spune, când credeai că poate nu mai aveai nicio șansă, dar, ca prin farmec, ai primit una. Ce ai simțit atunci? Sau când ai primit cadoul cel mai frumos, sau un buchet de flori neașteptat, sau o sumă de bani care a venit în momentul cel mai nimerit. Ce ai simțit atunci? Sau când cineva te-a luat în brațe când aveai cel mai tare nevoie. Sau te-a apreciat pentru acel ceva frumos și bun pe care l-a văzut în tine. Sau ți-a mulțumit pentru o faptă bună pe care ai făcut-o pentru el. Ce ai simțit atunci? Un autor american spunea: Dumnezeu ți-a dat astăzi cadou 86.400 de secunde. Ai folosit una să spui mulțumesc. Atunci când ne focalizăm conștient atenția asupra ce este bun, pozitiv și valoros în viața noastră, are foarte multe beneficii asupra stării noastre de bine, asupra percepției pe care o avem despre noi și despre viață, la modul general vorbind. Eu am descoperit puterea recunoștinței acum mulți ani în urmă, când am și implementat-o ca practică zilnică, în una dintre taberele de dezvoltare personală în care participam. Acolo fiecare zi începea cu a scrie recunoștințe și la început am luat acest exercițiu ca atare, ca un exercițiu. Am scris pe toată perioada taberei, însă când am ajuns acasă, am crezut că exercițiul a fost doar pentru tabără, așa că după câteva zile am renunțat. Norocul meu a fost că participam frecvent la astfel de tabere și astfel de cursuri de dezvoltare personală, unde eram încurajați să scriem recunoștințe zilnic. Pe măsură ce tot fluctuam această practică, uneori scriam, alteori mai uitam, am observat ceva foarte interesant. Am observat cât de vulnerabilă mă simțeam în zilele în care nu scriam recunoștințe,
Cât de anxioasă și expusă eram la stimule din afară, versus atunci când le scriam, mă simțeam încrezătoare, aveam o atitudine pozitivă, mă simțeam pur și simplu protejată. Practic, am simțit puterea recunoștinței ca pe un scut pe care îl puteam activa în momentul în care îmi exprimam recunoștința. Au trecut mulți ani de atunci și am umplut multe caiete cu recunoștința zilnică și recunosc că este una dintre cele mai iubite practici zilnice ale mele. Pentru mine, ziua începe cu a scrie recunoștințe și tot așa se încheie cu a scrie recunoștințe. Și sunt recunoscătoare pentru tot ce am deja, pentru ceea ce trăiesc, pentru ceea ce primesc, pentru lucrurile bune, dar și mai puțin bune care mi s-au dat să le trăiesc. Eu mă folosesc de puterea recunoștinței, spre exemplu atunci când am o stare joasă. În loc să rămân în ea și să atrag tot mai multe evenimente care să îmi amplifice starea, pe principiul o stare proastă nu vine niciodată singură, sau toate mi se întâmplă numai mie, scriu recunoștințe pentru a-mi schimba această stare. Iar legat de asta, o să împărtășesc cu tine o experiență pe care am avut-o acum mulți ani în urmă, la un moment dat, și care a fost o experiență magică de-a dreptul. Într-una din zile, am observat de când m-am trezit că nu aveam o stare tocmai bună. Mă simțeam cu moralul la pământ, eram supărată, frustrată, dezamăgită pentru că acceptasem cu o zi înainte să fac ceva care nu era tocmai pe placul meu. Era un fel de provocare pentru mine, deoarece mă scotea foarte mult din zona de confort. Pe de o parte, eram conștientă de beneficiile pe care le puteam avea acceptând provocarea. Pe de altă parte, nutream multe sentimente de toate felurile și nici nu era de mirare starea pe care o aveam. În primul rând m-am întrebat ce pot să iau eu bun din această situație. Și cu gândul la ce beneficii mi-ar putea aduce mie ceea ce se întâmplase, m-am așezat și am început să scriu recunoștințe. Pentru oportunitatea de a mă dezvolta, pentru persoana care îmi oferea acest prilej, pentru resursele pe care le am în mine și pe care le pot scoate la lumină tocmai datorită acelei provocări și tot așa. Ei bine, pe măsură ce scriam, am observat ce se întâmpla cu corpul meu. Deodată se îndrepta spatele, mi se îndreptau umerii, postura corpului se modifica în întregime. Era ceva de genul, nu poți să privești în sus când e jos. Experiența aceea a fost revelatoare pentru mine și am văzut ce efect are recunoștința asupra noastră. În alt mod, scriu recunoștințe pentru tot ce am, ce sunt și ce primesc. Sunt recunoscătoare pentru că am un corp sănătos, armonios, plin de vitalitate și energie. Sunt recunoscătoare pentru că toate celulele mele sunt perfect sănătoase și luminoase. Sunt recunoscătoare pentru oamenii pe care îi am în jurul meu. Sunt recunoscătoare ție pentru că mi ești alături. Recunoștința generează și mai multe motive de recunoștință. Practic, punând lumina pe ce avem, devenim conștienți de beneficiile și binecuvântările pe care le primim, indiferent dacă sunt mici sau mari. Poate fi ajutorul primit de la o altă persoană, o reușită avută, starea noastră de sănătate, ori resursele materiale pe care le avem. Însă scriu recunoștințe și pentru ce încă nu am, dar îmi doresc să primesc. Se zice că recunoștința adevărată se exprimă înainte de a primi. An de-a rândul am scris recunoștințe legate de felul în care îmi doream să arate casa sau locul meu de muncă sau cum îmi doream să se desfășoare un anumit eveniment din viața mea. Mă încărcam cu energia recunoștinței, îmi imaginam că aveam deja și scriam că sunt recunoscătoare pentru toate. Uneori mai devreme, alteori mai târziu, dar întotdeauna la timpul potrivit le-am primit.
Acum, dacă nu ai întotdeauna timp să scrii dimineața sau seara, poți spune recunoștințe în timp ce călătorești cu metroul, de exemplu, sau cu oricare alt mijloc de transport, sau când mergi pe jos sau te plimbi. Eu, de exemplu, sunt recunoscătoare pentru cei care strâng gunoiul sau pentru cei care lucrează în supermarketuri, pentru oamenii pe care îi întâlnesc pe parcursul drumului meu, pentru parcul din fața blocului, pentru copaci, pentru flori, pentru păsări și pentru cerul albastru și multe, multe altele. Iar nu în ultimă instanță, îmi sunt recunoscătoare mie ori de câte ori reușesc să fac ceva ce îmi propun, să implementez un obicei nou sau pentru că îmi dau voie să fac o schimbare în viața mea. Pentru fiecare obstacol pe care l-am trecut cu încredere, pentru fiecare soluție găsită, pentru fiecare provocare în care am descoperit ceva despre mine, îmi sunt recunoscătoare. E suficient să începi să scrii câteva și apoi vei vedea cât de multe motive de recunoștință vei găsi și tu. În loc să ne lăsăm mintea să călătorească hai-hui, hai să o canalizăm în direcția pe care noi ne dorim să ne meargă viața. Și pentru că ne apropiem de final, iată exercițiul pe care ți l-am promis, care este și o provocare totodată. Uite ce ai de făcut. În fiecare zi, timp de 7 zile, scrie în jurnalul sau în caietul tău 7 motive pentru care ești recunoscător sau recunoscătoare și 7 fapte bune pe care le-ai făcut celorlalți. Însă, în timp ce scrii, observă cum te simți, care este postura corpului tău. Simți puterea recunoștinței. Te rog să revii la această postare și să împărtășești cu noi în comentariu experiența ta și îți vom fi recunoscători. Sau scrie-mi un mesaj dacă vrei să vorbim mai multe și stabilim să ne auzim în privat. Până data viitoare, cu recunoștință, te îmbrățișez cu drag.